Fii atent, Octi, am o provocare pentru tine. Mănânci pizza asta în 2 minute jumate și primești 100 de lei. Dacă nu, îmi dai dublu valoarea pizzei. Ești gata? Bine, mă fac. Deci trebuie să mănânc pizza asta în 2 minute jumate? Da. Start. Minuțele. Este bine, dar veniți mai târziu. Da. E bună pizza? Poți să-ți pregătești cu asta, că până Mai ai 1 minut jumate. Și n-ai mâncat nici măcar jumate. Păi ce facem aici? Ai nevoie de apă? Mai ai 1 minut. Cum e pizza? Să știi că dacă nu trebuie să-mi dai 25 de lei înmulțit cu 2, adică 50 de lei. Mai ai 1 minut. Recomand pizza Papalent? Cum? Mai ai jumătate, 30 de secunde. Și mai ai 2 felii. Nu o să reușești. Deci o să-mi dai 50 de lei. Mai ai 20 de secunde. 20 de secunde. 20 de 15 secunde. 10 secunde. Pregătește banii. 5, 4, 3, 2, 1. Îmi pare rău. Să-mi dai 50 de lei. Cum a fost experiența? Mișto. Recomanzi?